Este haos în capitală după intrarea în vigoare a noilor reglementări privind parcarea. Mai mulți șoferi care au vrut să parcheze pe trotuar în centrul capitalei s-au trezit cu mașinile blocate sau chiar ridicate. Colegul. Dacă ați plătit, pe ceva amendat. La cine a dat amendă? Cât ați plătit? 10 lei pentru 2 ore. 2 ore? Cam 2 ore. Este expirată de 45 de minute. Radu Tiliță ne explică ce se întâmplă în capitală. Radu, te ascultăm. Bună ziua, bun găsit tuturor! Cel mai important lucru în momentul în care coborâți din autoturismul personal este să plătiți parcarea, fie prin intermediul angajatului companiei de parking care se va afla în fiecare parcaj administrat de Primăria Capitalei, fie prin intermediul celor două aplicații. Există două aplicații care folosesc sistemul de plată online pentru parcarea din municipiul București. Astăzi, angajații poliției locale, angajații companiei de parking și polițiștii brigăzii rutiere s-au axat pe centrul capitalei în prima zi în care s-au dat amenzi și în primele 3 ore de acțiune s-au aplicat peste 100 de amenzi pentru parcare neregulamentară sau pentru parcarea care nu a fost plătită. În parcarea în care ne aflăm noi avem un cost de 5 lei pe oră, după a doua oră, respectiv în a treia oră, costul crește la 10 lei pe oră și acesta este semnul pe care îl veți găsi în momentul în care veniți la mașină și realizați că ați luat amendă. Este un proces verbal dat de cei de la compania de parking, o fotografie cu autoturismul parcat și o înștiințare că aveți de achitat 200 de lei. Totuși, există și o hibă a acestui sistem, pentru că polițiștii locali, știm foarte bine, nu pot aplica amenzi dacă proprietarul mașinii nu se află lângă autoturism. Aceștia îl înștiințează pe șofer că trebuie să se prezinte la sediul poliției locale din sectorul din care face parte sau în care a fost depistat autoturismul parcat și dacă șoferul se prezintă la sediu, se alege cu acea amendă de 200 de lei, dacă nu, rămâne cumva în aer. În teorie se duce această sumă, această suprataxare către zona de impozite, iar în momentul în care aveți nevoie de o adeverință, va trebui să plătiți această parcare. Trebuie să știți că nici dacă o urcați pe trotuar nu este o variantă pertinentă și asta pentru că aici intervine brigada rutieră cu costuri suplimentare, 3 puncte de penalizare, câte 145 de lei fiecare, 500 de lei ridicarea, 150 transportul mașinii și 150 de lei fiecare zi de depozitare, astfel încât într-o zi de depozitare, dacă va fost ridicată mașina, va trebui să scoateți din buzunar undeva la peste 1200 de lei. Așa că mare atenție unde parcați și atenție la buzunare.